Cafeaua este una dintre cele mai consumate băuturi de către întreaga omenire. Aceasta are multe beneficii asupra organismului, iar asta nu mai este un secret. De asemenea, și lămâia este consumată în cantități mari datorită vitaminelor pe care le conține și pentru că ajută la arderea grăsimilor. Ele sunt consumate în mare parte separat, dar oare ce se întâmplă în corpul nostru dacă le amestecăm și le consumăm împreună? Acest mix de cafea cu lămâie are numeroase beneficii asupra organismului nostru. Este deja cunoscut faptul că lămâia ajută la topirea grăsimii, eliminând astfel kilogramele în plus. Cafeaua este cunoscută pentru efectele ei miraculoase de a stimula sistemul nervos și de a ne da o energie inimaginabilă atunci când suntem stăpâniți de somn. Ei bine, cum ele consumate separat au multe beneficii asupra organismului, nu poate fi altfel consumate împreună. Iată ce beneficii aduce această băutură asupra organismului. Ce se întâmplă dacă bei cafea cu lămâie? Cafeaua cu suc de lămâie are multe beneficii asupra organismului. Nu putea fi altfel, având în vedere că sunt două ingrediente care ajută mult organismul uman. Iată beneficiile pe care le ai dacă bei acest mix. Arde grăsimile. Este deja cunoscut faptul că lămâia ajută la eliminarea kilogramelor în plus. Acest lucru este valabil dacă sunt consumate calorii mai puține sau dacă corpul se află într-un deficit caloric. Ei bine, cafeaua ajută la stimularea țesutului adipos maro și metabolizează carbohidrații și grăsimile. Reduce durerile de cap. Durerile de cap sunt foarte frecvente la persoanele sub 50 de ani. Cafeaua ajută la eliminarea acestora prin efectul de vasoconstrictor, adică strânge vasele de sânge și reduce circulația sangvină dinspre cap, eliminând astfel durerea. Elimină diareea. În acest caz, opțiunea cea mai naturală și cea mai bună de altfel este să mănânci cafea măcinată alături de lămâie, în niciun caz consumate împreună. Amestecul este bun pentru piele. Cafeaua și lămâia conțin antioxidanți buni pentru piele, îmbunătățește circulația sangvină și hidratează pielea. Deși acest amestec are beneficii asupra organismului, trebuie să știi că există și contraindicații. Este dovedit științific că băutorii de cafea pot deveni dependenți de cafeină. De asemenea, consumul excesiv de cafea duce la tulburări ale somnului și poate contribui la pierderea unei sarcini, relatează spynews.ro.